Salutare tuturor, sunt Vladimir de la Apicola Miron. Astăzi suntem în 21 mai. Ieri am avut o zi importantă, 20 mai, Ziua Mondială a Albinii, și anume despre asta aș vrea să vorbesc astăzi. Ieri, ca și în cazul la câtorva sărbători creștine, noi încurcăm sau poate uităm pe cine sărbătorim. Da? Ieri ne-am tot felicitat între noi apicultorii, dar până la urmă a fost sărbătoarea Albinii, iar noi apicultorii avem sarcina sau avem misiunea de a păstra albina, de a avea grijă de albină. Mie îmi place denumirea de apicultor din engleză, este beekeeper, care s-ar traduce omul sau persoana care are grijă de albini. Iar la noi, în multe cazuri, din cauza acțiunilor sau inacțiunilor noastre ale apicultorilor, noi dăunăm albinii. Tatăl meu spune că cel mai mare dăunător al albinii este însuși apicultorul. Acum, iar eu din experiența mea, din greșalele mele, aș vrea să punctez câteva cazuri când noi, ca și apicultori, putem dăuna albinii. În primul rând, asta este primăvara, sau când avem un timp răcoros, cum a fost primăvara asta, cu temperaturi joase pe timpul nopții, iar noi intervenim în cuib și extindem excesiv cuibul, spargem cuibul sau împrăștiem puietul în două caturi, astfel creând, atunci când nu este albină suficientă pentru a încălzi și pentru a hrăni puietul celălalt, noi dăunăm albinii. Un alt moment ar fi asigurarea cu hrană calitativă a albinei. Iarăși, în momentele când are albina nevoie, trebuie să intervenim, anume atunci când sunt perioade de câteva zile, poate cu ploi sau cu timp nefavorabil și albina nu zboară. Noi, ca și apicultori, avem obligația de a interveni. Da, poate nu este comod, este un pic mai frig sau este glod, noi îmbrăcăm ceva haine mai groase, încălțăm cizme de cauciuc și mergem și asigurăm albina cu hrană lichidă și hrană proteică dacă este necesar. Încă un moment legat de hrană, avem grijă ce dăm la albină, mai ales în turtele proteice, din ceea ce observ eu și iarăși din experiența și din greșalele mele, folosim de multe ori acele ingrediente care nu sunt chiar potrivite pentru albine sau chiar sunt total nepotrivite în unele cazuri. Iarăși vedem ce are nevoie, care este hrana ei de bază și ne străduim hrana artificială să fie maxim apropiată de hrana albinei naturale. Noi niciodată nu o să înlocuim hrana naturală a albinei, dar asta trebuie să tindem să facem hrana artificială, ceea ce dăm la albine, să fie cât mai aproape de hrana naturală. Un alt moment ar fi tratamentele. Aici este o problemă mare, într-adevăr, pentru că varroa s-a schimbat, varroa se adaptează, iarăși noi în multe cazuri folosim tratamente necorespunzătoare, folosim tratamente dăunătoare albine, folosim tratamente care nu și are efectul asupra la varroa și cel mai grav este că nu folosim la timp tratamentele. Aici trebuie să fim foarte atenți că până la urmă varroa este cea mai mare problemă a apiculturii și dacă ne învățăm să scăpăm, că nu cred că scăpăm de el vreodată, dar cel puțin să-l ținem la un nivel acceptabil ca să nu dăuneze tare albinii, trebuie să căutăm soluții permanente. Asigurarea cu apă a albinelor tot este un punct important, mai ales pe perioadele calde, pe perioadele cu insuficiență de umiditate în aer, cum avem chiar și acum o umiditate de 35%, azi mă uitam chiar, albina pe lângă necesarul de apă pentru consum, mai are nevoie de apă pentru ridicarea umidității
în stup pentru a-și menține microclimatul și pentru a regla temperatura din cuib. Și avem grijă ca albina să aibă permanent acces la apă, la o apă de calitate. Ar mai fi asigurarea albinelor cu o zonă meliferă bună. Da? Deci, la maxim posibil, iarăși în limita posibilităților, trebuie să asigurăm, începând de primăvară de vreme până toamna târziu, ca albina să aibă acces la o sursă de nectar, o sursă de polen calitativă. Încercăm să evităm zonele aglomerate, mai ales la culesurile mari, cum sunt culesurile de tei. La noi se aglomerează de obicei pe traseul Leușeni, sunt mii sau zeci de mii de albine, dar în alte zone, poate mai puțin accesibile pentru apicultori, stau pădurile fără albine sau cu albine mai puțin. La fel la floarea soarelor sau la plantele etereu din care se fabrică uleiul, da, la coriandru, la lavandă, la salvie, de multe ori sunt aglomerări mari din cauza că poate noi nu dorim să căutăm un spațiu sau acolo nu este comod. Deci ne străduim iarăși să căutăm zonele maxime benefice pentru albine. Eu vă doresc, sau ne doresc nouă tuturor apicultorilor, ca să învățăm cât mai multe despre albine. Părerea mea că în apicultură mai avem multe lucruri de învățat. Să ne învățăm noi de la albine, să observăm albina, să ne învățăm să citim albina sau să o înțelegem, astfel ca noi să dăunăm cât mai puțin albinii. Până atunci vă doresc mult succes, aveți grijă de dumneavoastră și de albinele dumneavoastră.